Salutare! Salutare! Ne reîntâlnim cu un nou drum pe litoral. Astăzi ne-am pornit dinspre Venus spre Mangalia și o să încercăm să mergem pe faleză, dar deocamdată vom merge pe drumul principal ca să ajungem la faleză și apoi pe faleză până în Mangalia. Și am ieșit din Venus și acum suntem pe drumul de legătură între Venus și Saturn. Și aici, în dreapta drumului, este lacul. Cam atât, altceva nimic interesant de aici. Să ne continuăm drumul. Și am ajuns la plaja Saturn-Venus numită Banana Beach. Aici văd o grămadă de steaguri din toată lumea și parcare mare. După cum știți, parcarea este gratuită în Venus, așa că se poate parca liniștit, fără plată. Și plaja lărgită în fundal. Mergi mult până la mare, aici în față vedeți umbreluțele și după umbreluțe este plaja liberă pentru cei care vin cu cearșafurile. Și acum suntem la începutul falezei din Saturn. Suntem aici pe plaja din Saturn. În fața noastră e plaja din Saturn. Am venit cu trotinetele pe o porțiune scurtă de faleză, dar de aici încolo faleza se termină și vom intra în stațiune. Și acum ieșim de pe faleză în centrul Saturnului. Fiecare parcare e plin de mașini. Și am ieșit de pe faleză în centrul Saturnului. Nu suntem încă în centru. Mergem aici gale pe trotuar, fiindcă e sens unic încoace și vă arătăm ce vedem, fiecare apreciază cum crede, noi vă arătăm realitatea. Mai avem un pic și intrăm în Mangalia. O pisică aici în tufișuri. Anul acesta tot litoralul pe unde am circulat noi este plin de pisici. Nu plin, este foarte plin. Sunt foarte multe pisici. Până acum erau câini, acum nu mai vezi niciun câine. În schimb, pisici sunt foarte multe. Și am ajuns în Mangalia. Oamenii stau la umbră. Și acum căutăm o alee care duce spre faleză. Uite, aici cred că se poate coborî. Da. Un pic accidentat, un pic mai tare, dar ne dăm jos. Și aici am ajuns în capătul falezei din
Mangalia. Aici începe faleza și de aici faleza merge până în port. Și acum se vede și plaja. Aici nu cred că a fost lărgit. Deci nu știu dacă se va lărgi. Și totuși aici se vede că a fost lărgită plaja. Am crezut că nu, dar încă se văd urmele pietrelor care erau înainte, deci marea era până la pietrele astea și aici în față s-a umplut cu nisip. Dar acum mi-amintesc, când mergeam pe aici erau pietrele și Da, apa. exact. S-a făcut și aici plaja. Și acolo în depărtare se vede Olimpul. În depărtare, chiar în fundal. S-a făcut o plajă destul de mare și aici. Aici un loc de odihnă. Și am urcat aici pe digul vechi, dintre Saturn și Mangalia, dar cred că aparține deja de Mangalia, chiar între ne aflăm. Și De aici se vede mai bine faleza, dar din păcate bate soarele din față. acolo ce vă arată Shani acum este deja Mangalia. Da, da, o să mergem încolo. Și uitați, așa arăta plaja înainte de a se lărgi. Aici văd că încă n-a fost lărgită. De acolo în depărtare se vede că se lucrează. Și ne apropiem încet, încet de plaja aceasta din capătul Mangaliei. În spatele acestei plaje este portul din Mangalia. Și farul. Farul vienez, parcă îi zice. Da, farul vienez. Așa, acolo în depărtare. Vremea e foarte bună, suflă un pic vântul, e super plăcut afară. Dar temperatura este tot la fel de mare. Aici văd că sunt două clădiri noi. Și cam asta a fost cu plajele de la Venus până în Saturn. Mangalia. Și Mangalia. N-am apucat să vă arătăm mult din plajă, că am venit cu trotinetele, dar să știți că sunt lărgite foarte tare, ai loc. În Venus, Saturn. Aici nu sunt încă. Exact. Deci aici suntem la plaja Corsa și vă arătăm niște prețuri. Șezlong umbrele stuf 40 de lei pe zi, șezlong umbrele roșii 50 lei pe zi, baldachin 250 de lei. Uite, acolo sus avem un punct de belvedere. Și am ajuns în portul turistic Mangalia.
Și am ajuns în capătul portului. Și de aici o să ne întoarcem și mergem acolo pe partea cealaltă a portului unde este farul Venez. Și am ajuns aici pe partea cealaltă a portului. Și drumul este foarte, foarte rău, nu putem merge cu trotinetele, adică nu putem merge pe trotinete. Și aici avem tigru de Mangalia. Și din nou apar pisicile la umbră. Asta e foarte întins, e cald foarte tare. Da, li cald la toate. Nu Uite-le. degeaba, acolo mai înainte scria digul cu pisici. Așa scria? Da, era acolo într-un loc. Uite! Uite aici scrie, digul cu pisici. Și acolo mai în față scria. Farul vienez din Mangalia este un mic far istoric care a fost construit în 1860 de către austrieci în timpul administrației otomane pentru a ghida vasele comerciale ale Imperiului Austriac. De aici vine și numele de vienez. Deși nu mai este funcțional ca far, el rămâne un simbol istoric al orașului și un punct de atracție turistică. Și acesta a fost cu farul vienez, nu? Da. Mergem mai departe. Mergem pe acolo să vedem dacă se poate merge pe digul acela, dacă nu e rău drumul. Am ajuns până în capătul falezei, aleii acestea, dar nu se poate filma nimic, nici fotografia, este obiectiv militar. Ne întoarcem înapoi, în port. Și ne-am întors în Venus. Suntem aici în capătul plajei de la Venus. Am încheiat și ziua aceasta și vă salutăm de pe litoralul românesc și ne întâlnim în următorul vlog. Să sperăm tot de aici. Salut! Salut!